Atmosferă ca în zilele bune la Craiova. Oltenii sunt în sărbătoare, sărbătoarea noului stadion Ion Oblemenco. Lucrările de modernizare sunt gata, tribuna oficială de 5 stele, iar de azi dimineață s-au deschis porțile. Mai întâi au venit 2000 de spectatori care au făcut un tur complet al arenei, după care au început să apară VIP-urile. Mircea Sandu și Dumitru Dragomir au venit să vadă minunea oltenească, iar lor li s-au adăugat generații întregi de foști jucători ai universității, în frunte cu Ilie Balaci, Silviu Lung, Mircea Irimescu, Gabi Boldici, Emil Țândoi sau Aurică Beldeanu. Sărbătoarea Craiovei are ca punct culminant meciul contra CFR-ului, ultimul al etapei a treia, o partidă între două dintre cele mai ofensive echipe ale Ligii întâi. Dan Cornel Ștefănescu și Silviu Tudor Samuilă sunt gazdele noastre la acest meci. 20.000 de olteni au venit pe stadionul Ion Oblemenco pentru a urmări jocul în urma căruia ei speră ca Universitatea Craiova să-și treacă în cont prima victorie în acest campionat împotriva uneia dintre candidatele la titlu. Haideți să vedem și cele două echipe. Începem ca de obicei cu gazdele. Florin Cioroianu a trimis în teren următorul 11, în poartă Mircea Bornescu, 3 fundași, Mădălin Ciucă, Dorel Stoica și Josh Mitchell, 4 fotbaliști la mijlocul terenului, Ovidiu Dănănaia, Andrei Prepeliță, Mihai Dina și Joshua Rose, un atac format din Florin Costea, Julius Ubei și Ciprian Tănasă. CFR-ul lui Ioan Andone arată astfel: Eduard Stăncioiu în poartă, 4 oameni pe linia de fund, Toni da Silva, Niclas Sandberg, Manuel Cadu și Cristian Panin. La mijloc, 2 în centru, Gabi Mureșan, în premieră titular la CFR Cluj, și Andrei Filipe Leao, portughezul. În fața celor doi sunt 3 jucători, Semedu, Trică și Culio. În față Didi, couri alb-albastre. Ubei. O pasă spre Ciprian Tănasă, autorul unui hat-trick la meciul său de debut. Ciprian Tănasă, viteză tehnică, pasa s-a vrut pentru Costea. Cu această partidă, vă spunea și Silviu, oltenii își doresc titlu. CFR Cluj pare mai aproape de realizarea acestui obiectiv. Un șut al lui Trică, gol! Pentru Leao, o zonă liberă, Leao poate să șuteze, o face acum, Bornescu greșește și mare ocazie de gol pentru CFR Cluj. Dacă nu le face semn clujenilor să revină, șutează Dorel Stoica și nu face rău, prinde Stăncioiu de jos, reușește să mențină balonul în teren, chiar obține centrarea. Stăncioiu spectaculos, vine șutul lui Andrei Prepeliță, o execuție grea, pretențioasă. CFR este o echipă cu jucători valoroși, dar nici noi nu ducem lipsă din acest punct de vedere. Am încredere în băieți că pot mai mult decât au arătat la Iași. Oare vor putea, aproape de un autogol la Silva, a izbit de acea minge. Foarte bună incursiunea lui Florin Costea. A depășit 3 adversari prin dribbling. Al oltenilor. Avem o lovitură de colț. Ubei. O minge care... Gol! Gol! Pentru Universitatea Craiova. Este minutul 31. N-am văzut sincer cine a împins acea minge în poartă. Nu știu dacă nu a fost chiar capitanul Dorel Stoica cel care a marcat. Însă explozie incredibilă pe Ion Oblemenco. Superbă atmosfera creată de cei 25.000 de fani olteni. Erau foarte mulți jucători în aceeași zonă și vă mărturisesc, mi-a fost foarte greu să depistez care a fost cel care a împins. Iată, acum avem momentul. Într-adevăr, Dorel Stoica, capitanul care îndemna pe fotbaliștii care nu sunt în stare să țină pasul cu restul echipei și să înducă Universitatea spre cupele europene, dacă nu chiar spre titlul. E bine, el dă tonul aici, în bănie. Este minutul 31, 1-1. Merita Universitatea Craiova. Sandberg, degajare la întâmplare. Toni își pierde cumpătul în aceste momente. Puternic, Mureșan izbește zidul oltean. Leao, minge înapoi, Trică! Wow! Ce ocazie a avut Eugen Trică! Maxim, suntem însă conștienți și eu și băieții că avem o singură soluție: victoria, spunea Ioan Andone. Nu se întrevede așa ceva, chiar mai mult! Craiova la o nouă fază fixă, foarte aproape de încă un gol. Centrarea lui Ubei pe colțul lung, iese Stăncioiu, greșește, Mădălin Ciucă aproape de golul 2 al Universității Craiova. Ovidiu Stoianov la marginea careului, Stoianov intră în careu, Ovidiu Stoianov șutează în blocajul unui adversar, se cere penalti, continuă însă faza, șutul lui Dorel Stoica peste poarta lui Stăncioiu. Semedu în centru, Didi, Semedu, Trică, Semedu, Bornescu uluitor, este totuși gol pentru clujeni. 9 metri și între Dorel Stoica și balon. Șutul lui Stoica!
aproape de gol. Golează clujenii în aceste momente jocul și o intervenție tare, se lasă jocul să continue. Lea o poate centra și gol! Uluitor! Contra lui Poli Timișoara și încă un corner de această dată, fază frumoasă construită de Luțu Stoianov în careu, minge care ajunge la margine, șut bun! Ce paradă a lui Edi Stăncioiu! La siguranță, golkiperul CFR-ului a preferat să respingă. Pe propriul teren, corner pentru clujeni, cât de aproape, deși lumea s-ar aștepta la așa ceva. Poate acum Prepeliță, centrarea lui Prepeliță nu era! Și o execuție ciudată, aproape reușită însă. Mai bine lăsa acel balen. Lui Ovidiu Stoianov, mingea s-a dus spre Luțu, dumneavoastră revedeți șutul respins fără să fie de Stăncioiu. Schimbând sistemul chiar înaintea unei partide atât de importante, a jucat 3-4-3 în primele două etape. Stăncioiu riscant, iese cu mingea la picior. Săceanu poreclit de coechipier Gattuso, un tip care mușcă din adversari. Costea în careu, poate să-și scoată adversarul din joc, o minge și să vedem, nu, Deaconu aproape. Iată-l pe Stoica, șutează, nu face rău, minge deviată, periculos. Corner. Este Valentin Alexandru, el nu a venit în vizită, ci la muncă. Iată o nouă fază spre colțul lung, se duce centrarea. Aceasta ar fi și conform cronometrului lui Alexandru Deaconu.